mai fac. Pentru că se poate vedea, dar nu e nu știu ce inventar, vreau să-mi fac alt inventar decât asta. Vreau să-mi cumpăr skin-uri noi pe AK, pe asta, pe toate și vreau să anunț că am făcut level 14. Da, de la level 2 la level 14. Ce frumos! Revin când bag banii în joc până ajung aici. Da, bă băieți mei, am băgat 100 gold, 9 lei. Și să vedem ce inventar fac. O să vând acaua, pentru că nu mai place acaua asta. E vai de cap pe ei. O vând acum. Da, hai să-mi cumpăr ceva pe AK. Pe AK deja m-am gândit la ceva AK. Mi-a și ulat tot, ce să mai zic. Sincer, cea mai potrivită pentru mine, bineînțeles, ar fi asta. Pentru că ar arăta bine, dar după m-am gândit să o iau pe asta, că arată mai mișto, mai... S-a dus goldul. S-a dus papa zâmbătei. Da. Așa. Și acum pe ce să mai îmi cumpăr? Da, deci de aici de sus. Numai de aici de jos. Pe asta. Vreau să-mi cumpăr ceva nou. Nu mai îmi place skin-ul ăsta. Așa de mult și na. Aia e. Hai să stricăm iară bani. Să se duce banii. Că n-am ce face. Hai să o luăm. USP. Gândește cepței, ceva ieftin. Și totodată foarte bun, calitativ. Asta, cred că arată mișto. N-am ce zice. E grea alegerea, bă. Bă, băieți, bă. Ce să fac? Da, asta ar fi potrivită. Pentru că n-am altă variantă, deci s-a dus tot goldul. Așa. Pe ce ar mai cumpăr? De aici de sus, stați mai un pic. Așa. De aici de sus nu mai dau nimic, nici de aici. De aici pe asta o los și pe asta. Pe asta vreau să-mi cumpăr ceva nou. Pentru că e cam veche și trebuie schimbată. Da. Ce frumos. Ce dracu să-mi aleg eu acum? Na. Ia să vedem asta. Cum arată? Arată mișto. Da, cred că o cumpăr pe asta după ce o vând pe asta. Mi-aș cumpăra. S-a dus. Mai pot?
Gata, băieți mei, nu știu ce să-mi cumpăr. Cred că da, n-am altă variantă decât dus. S-a dus. Așa. Hai să vedem. De aici nu. De pe aici hai să vedem. Pe asta nu, pe asta nu. Pe asta hai să vedem. Ce mai este pe asta? Pe banana să schimb. Sper să mai rămânem și noi cu ceva gold. Sau să nu rămânem doar acasă. Skin-uri frumoase. Așa. Ce să iau? Ce să iau? Cred că o iau pe asta, că n-am de ales. E frumoasă foc. Da, n-am ce să zic. Nu știu asta. Stai că poate mi-a fost, da? Ce pot să-mi cumpăr decât asta, bă? S-a dus totul. S-a dus. S-a dus, bă, băieți. Hai să vedem ce mai luăm. De pe aici nu, pe asta nu, pe asta nu, pe asta nu. Banana, am uitat să vând banana. Bianianea. Na. Da, măcar au 50 gold, ce să mai zic. Dacă i-a dat la cu 16, trebuie să la mine cu 2. Nu mi-a, aia e. Ce să mai iau? Pe asta cred că o să-mi iau. Cred că am veche, să-i spun așa. De vânzare. Ce să iau? Sincer, așa nu s-ar potrivi. Vreau ce? Mi-aleg. Păza mea. Nu. Ce să-mi iau, bă, băieți, bă? Cred că o să iau pe asta. Pentru că decât să-mi stric banii pe toți, mai bine o iau pe asta. Din pricina cam atât o să o vând și sperăm că mai fac ceva gold. Așa. Acum. Pe ce mai mi-au? Mi-a cumpărat foarte frumos. Așa. Da, aici nu. Da, aici nu. Pe asta nu, asta nu. Da, cred că cam atât. Eu că e bine. De inventar mi-am făcut. Vreau de asta că rămâi și cu gold. Bă, n-am ce. Mă știu descurca. Cu asta n-am ce face aici, trebuie să neapărat să o dau.
Ia, mi-a cineva. Mi-a luat-o. Perfect. Da, și cam, da, asta e tot. Cred că vreau să-mi iau și pe asta ceva după ce o vând. Pentru că da, de ce nu? Să o las pe asta. Nu știu, hai vedem ce este și da. Nu. Mai bine o las pe asta. Stric goldul. Așa. Am pur și simplu dat acum. Da, băieții mei, cam atât a fost și cu acest vlog. Dacă v-a plăcut, dați un like, subscribe, abonați. Eu am fost Flaviu, pa, pa!